Vă salut! Numele meu este Gabriel Baldovin, sunt un virulent critic al civilizației în general, al capitalismului în special și am un canal de YouTube, am un canal de TikTok, mai multe canale de socializare media și de data asta vreau să fac un alt canal în care să propun și ceva constructiv, nu doar să critic. Și pentru cei care sunt interesați doar de zona asta și nu alte preocupări ale mele, am să folosesc acest canal care se va chema Sus Moralul Românesc. Am două proiecte politice, unul pe termen lung la care încă lucrez și cred că în 2 ani o să-l termin, unul care se poate aplica chiar începând de mâine și se referă la economisirea unor bani de la bugetul de stat, unor zeci de miliarde de euro pe care noi le cheltuim cu Parlamentul. Parlamentul putem să fim noi, fără să mai cheltuim atâția bani cu partidele care efectiv îngroapă banul public, își bat joc de el, iar noi ca națiune suntem în momentul ăsta puși într-o situație extrem de delicată de a ne împrumuta constant din străinătate și fără perspectiva de a plăti acești bani pe viitor. În momentul ăsta industria noastră este la pământ în mare parte. A fost aduși în starea asta și bunăstarea pe care o resimțim cu toții e de fapt o bunăstare falsă datorită împrumuturilor. Știți foarte bine că nu se poate ca să te împrumuți la infinit și către asta, din păcate, noi ne ducem în momentul ăsta. Ei bine, sunt o grămadă de oameni interesați de politică în țara asta și care pot avea un rol de parlamentar. Deci îmi doresc o extindere a Parlamentului către omul simplu și nu o reducere a lui, cum este astăzi, doar la o mână de corupți șantajabili, care de fapt să ne deturneze opinia noastră cetățenească către altceva. Vi-aduc aminte celebrul caz cu Victor Ponta, care se dădea mare activist ecologic pentru salvarea localității Roșia Montana și când a ajuns prim-ministru a susținut proiectul de distrugere a acelei localități pentru exploatarea cu cianuri a aurului de acolo. Cam asta este rețeta fiecărui politician, să dă apărătorul cetățeanului și de fapt când se duce și când e investit cu putere, el ia decizii împotriva cetățeanului. Și iată-ne pe fundul mării în momentul ăsta, fără o posibilitate de a rezolva în viitor datoriile pe care le avem ca țară, de a le plăti. În cartea sa Meritocrația, Laurențiu Primo a imaginat un foarte detaliat sistem de vot direct, de democrație directă, atât electronic cât și în format clasic, în care noi putem să votăm pur și simplu legile. Căutați această carte și vedeți pe parcursul a vreo 10 pagini, în detaliu, cum se poate face acest lucru cu o aplicație bine făcută, fără să ne mai coste miliardele de dolari cu acești parlamentari, cu partidele care îi primesc de la stat bani și noi sărăcim pe zi ce trece. Sau dacă câștigăm un pic mai bine, practic ne plătim bunăstarea cu viitorul copiilor noștri, cu viitorul nostru. Să ne spună străinii de la care luăm bani că acești bani nu se poată fi returnați și atunci nu mai am nicio problemă cu ei. Ideea că mergem și votăm pe cineva care după aceea prin serviciile secrete este șantajat și manipulat în așa fel încât să ia decizii împotriva poporului, nu mai are niciun sens. Democrația liberală, occidentală, e lipsită de sens în momentul ăsta. Atâta timp cât există aceste servicii secrete care cu asta se ocupă, nu doar cu ascultatul cetățenilor, ci cu manipulatul lor din umbră, inclusiv a acestor politicieni, care inițial pot să fie bine intenționați. Dar după un timp iau decizii împotriva noastră. Sistemul e corupt. Și putem rezolva această problemă începând de aici, de la a deschide Parlamentul către cetățeni, nu al face închis,
Că intră vreo 2-3 oameni și asistă la ședințele lor, asta e egal cu 0. Ia să nu mai fie plătit, să vezi, mai vin ei pe acolo, pe la Parlament să asiste la dezbateri. La dezbaterile trebuie să asiste cetățeanul liber, nu în stradă să filmeze și să pună pe social media. Acolo. Și să fie o televiziune care dă, atâta timp cât sunt dezbateri, dă în direct. Asta înseamnă politica. Nu alegerea unor infractori sau altora. Răspândiți acest canal, răspândiți aceste idei în așa fel încât să știe toată lumea de el și să știe toată lumea de această nouă cale de a face politică și nu de a te uita la televizor după moralitatea îndoielnică a unuia sau altuia. Nu asta înseamnă politică. Politica înseamnă a vota tu direct proiecte. Și asta putem face, încă o dată spun, prin vot electronic, prin vot clasic, după detaliile realizate de Laurențiu Primo. O să revin cu videouri similare, cu probleme similare și mai ales cu ridicarea moralului românilor. Pentru că am fost umiliți de 35 de ani că suntem inferiori, ca să ne fie rușine cu națiunea noastră. Pentru o manipulare la care inclusiv eu am căzut pradă, din păcate, în adolescență. Și foarte mulți fac chestia asta astăzi. E timpul să repar greșeala prin acest canal și dacă aceste idei o să ajungă să fie susținute de majoritate, atunci se va întâmpla ceea ce propun eu și ceea ce se gândesc și alții. Și s-au gândit și alții de mult. Dar uite că dacă nu facem fiecare nimic, ne afundăm din ce în ce mai mult într-un dezastru din ăsta național care riscă, din păcate, să ducă la dispariția națiunii noastre. Nu putem accepta așa ceva. Așa că vă rog, distribuiți la toți să afle despre cum putem noi să ne luăm țara înapoi și Parlamentul înapoi. O zi bună să aveți!